Salutare tuturor! Astăzi o să încercăm Prime Glowberry. Arată și tu Prime. Opa. Hai să încercăm. Foarte bun. E incredibil. Puci bune. Și colegul meu de la școală are. Nu întreba 10 medalia asta. Vă las după cum i-am împărcat. Mă, e incredibil. E cel mai bun Prime. Trebuia Dacă dăm o notă, e 9,50, 100. Noroc că ne-a luat tata de la Jumba. Trebuia să luăm Glowberry de la început, de la de la Guriță Mică, din Brașov. Bine, pa! Pa, vă iubim! Acum ne jucăm FIFA. Like și subscribe!